Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar ce situație e aici, că avem justiția, cinciul de spade, magicianul, cineva e pedepsit pentru niște minciuni, pentru niște trădări. De asemenea, poate să fie și un moment în care te pregătești aici să-ți faci dreptate, te pregătești să îți împarți un teritoriu, te pregătești să pui niște limite, fie în legătură cu o relație de iubire, fie în legătură cu munca. Poate, în general, aici e un moment în care iei niște hotărâri pentru sufletul tău. E ca și cum te afli într-o poziție de putere și te concentrezi mult mai mult pe tine. Da? Te concentrezi mult mai mult pe ceea ce tu ai de făcut. Pentru tine avem așa, doiul de bâte și luna pentru tine. Deci un moment în care, uite, îți faci niște planuri de viitor. Poate e un moment în care viitorul tău nu e sigur. Poate pentru unii este vorba și despre o teamă foarte puternică pe care o ai, fie în legătură cu o călătorie, fie în legătură cu viitorul tău. Pentru unii aici este vorba despre o stagnare, despre un blocaj care durează de foarte mult timp și care se pare că este destul de dureros cu luna aici, adică te agită, nu înțelegi de ce, nu înțelegi pe unde anume ar trebui să ieși din toată această poveste. Pentru alții mai văd aici și o veste importantă pe care o puteți primi la o vreme de seară. Sau poate chiar și o veste trăsnet pe care ați primit-o din depărtare. Ia să vedem. Sau pe care urmează să o primiți. Ia să vedem luna. Luna a venit cu marea preoteasă. Este clar aici că niște secrete sunt. Poate pentru unii sunt niște informații distorsionate pe care le aveți sau informații ciudate pe care le oferiți. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, 6 de spade împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Pentru tine aici e ca și cum te îngrijorezi în legătură cu un drum pe care vrei să-l faci, fie către o femeie importantă din viața ta, cum ar fi o prietenă, cineva din familie, este o femeie puternică, cu un caracter ferm, drept, este o persoană sigură pe ea, care emană abundență, care are tot ce-i trebuie, dar pentru unii dintre voi mai simt aici că poate chiar așteptați voi pe cineva să vă vină în vizită. Este și oarecare teamă, da, legată de singurătate. Da? E ca și cum zici, uite, vreau să ies din energia asta de mare preoteasă, vreau să ies din această stare de anonimat, această stare de secret, această stare de tăcere, da? Și să, uite, să te îndrepți către ceva palpabil, da? Către ceva stabilit. Și cum aici te gândești fie să ieși să cunoști pe cineva, fie te gândești aici să ieși dintr-o situație care te ține în loc. Fie este o relație toxică, fie în general e ceva care nu îți face bine. Și uite, se pare că acest răspuns e aproape, da? Sau acel ceva e aproape. Pentru casa ta avem temperanța, o conexiune cu un săgetător. Aici este clar că reușești să te împaci cu cineva sau să aduci liniștea și pacea în casa și în familia ta. Poate să fie și ceva legat de ideea de vindecare, de liniște, de echilibru. Și tot temperanța asta poate să reprezinte și cineva. Uite, ermitul, 9 de spade, o legătură cu zodia Fecioară avem aici. Pentru casa ta, uite, cineva e stresat, cineva e foarte stresat aici. Fie în legătură cu ideea de singurătate, poate pentru unii prin această veste pe care o primiți legată de o persoană înțeleaptă, o persoană mai retrasă, o persoană specialistă pe un domeniu. Poate și eu, așa e ca și cum accepti mult mai ușor un sfârșit. Pentru unii e ca și cum vi s-a luminat viața, vi s-a luminat mintea și începe să vedeți cine sunt trădătorii sau cine sunt acele personaje care pun o presiune foarte mare asupra voastră. Pentru unii pot fi și niște activități pe care le aveți, niște obiceiuri proaste. În curând, steaua, o legătură cu zodia Vărsător, în curând o veste care apare și care e ca lumina de la capătul tunelului. Este o persoană care își propune ceva, o persoană care te vede într-un anumit fel,
Poate pentru unii discutăm și despre o persoană care apare nou în viața ta. 6 de bâte în curând, deci o victorie pentru tine. O veste bună care îți dă încredere în tine, în ceilalți. Vreau un mesaj. 2 de cupe în curând. Deci o decizie importantă într-o relație de cuplu. Sau în curând aici mai văd pentru tine și o persoană nouă care poate să apară, dar și o discuție sinceră, o discuție de prietenie pe care o poți avea. Mai avem o regină de spade cu 3 de spade și cu 2 de spade. Acum posibil să fie vorba și despre tine, că tu ești foarte supărată, da, pe persoana asta sau ești supărată în general pe viață. Însă totuși această speranță apare în curând. Și speranța aceasta ține de o schimbare foarte mare. Pentru unii putem să discutăm aici și despre o persoană mai tânără care este deschisă la schimbare, dar mai văd aici și o conexiune cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi. Poate să fie un proiect nou, ceva ce crește. În viitor 9 de cupe, în viitor o bucurie mare pentru tine, o întâlnire cu niște oameni dragi ție, tot în viitor văd aici și o împlinire foarte mare din punct de vedere sufletesc. Hai să vedem în viitor. 10 de spade, wow, deci tu te vei bucura foarte mult de sfârșitul unor iluzii. Da? Deci o bucurie foarte mare în legătură cu sfârșitul unor iluzii. Sfârșitul unor iluzii, uite, e judecata. Adică și cum se face dreptate sau cineva îți dă dreptate. Pentru alții poate să fie vorba și despre faptul că veți reacționa probabil aici într-un mod emoțional, fie într-o adunare de prieteni, fie în relația voastră sau în legătură cu cineva anume care nu a fost sincer sau care v-a vândut niște iluzii. Mai vreau un mesaj. 2 de monede. 2 de monede care, uite, poate să reprezinte poate niște bani pe care îi primești, poate să reprezinte și un echilibru pe care îl ai. Ce nu știi tu, soarele, o legătură cu zodia Leu, tu nu știi ceva legat de un lider din viața ta, poate de la muncă, tu nu știi ceva legat de un bărbat din viața ta, este un bărbat care este plin de sine, este un bărbat care atrage abundență, atrage oameni în jurul său. Pentru alții, poate tu nu știi aici despre un succes, da? Tu nu știi despre o bucurie mare a cuiva. Hai să vedem. Și un bărbat care clarifică ceva anume. Pajul de monede, 10 de bâte, 7 de spade. Ce nu știi tu? Bărbatul ăsta se pare că e pregătit aici să acționeze. Bărbatul ăsta e pregătit aici să spună lucrurilor pe nume. Bărbatul ăsta e pregătit aici, știu eu, să facă o investigație ceva. Uite, are niște discuții aici de la suflet la suflet. Poate chiar omul ăsta a obosit, da? A obosit să se comportă ca un om imatur. Poate să fie și că omul ăsta are niște probleme aici cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Totuși avem și un rege de spade, cavalerul de spade și pajul de spade, o legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Ce nu știi tu? Deci, poate omul ăsta are parte, are un dușman sau persoana aceasta nu are gânduri bune în legătură cu tine. E o persoană foarte intruzivă, o persoană foarte acidă, o persoană care e mai directă din fire, care nu are răbdare, care spune lucrurilor pe nume. Cavalerul de cupe. Posibil ca acest om să fi pus ochii pe tine și să vrea să se apropie. Cavalerul de cupe totuși reprezintă și o invitație pe care persoana aceasta ți-o poate face. E o invitație la dragoste. Deci e foarte hotărât acest om. Uite, 8 de spade. E foarte hotărât pentru că, uite, are o obsesie aici, omul ăsta. Fie e ca și cum s-a săturat să zboare din floare în floare, să aibă relații care nu sunt serioase, nu stabile, fie pur și simplu persoana aceasta își dorește ceva mai intens, își dorește ceva mai serios. Ce nu știi tu? Cineva care lucrează, poate cineva care îți transmite niște mesaje, da, pe care încă nu le-ai citit sau pe care încă nu ți le-a trimis. Cineva aici care lucrează, da, discută cu cineva, analizează ceva anume.
dar avem și o persoană falsă. Falsă, avem o persoană falsă și succes în dragoste. Cineva care, știu eu, poate se străduiește aici să-ți demonstreze veridicitatea sa. Da? Adică faptul că e o persoană sinceră, faptul că e o persoană autentică, dar nu prea e așa. Poate omul ăsta, nu știu, șterge niște mesaje, face ceva. Uite, e un personaj care nu e sincer, care a făcut ceva și acum ca și cum șterge urmele. Avem o femeie și bani neașteptați. Poate să fie și că omul ăsta apelează la o persoană, fie se sfătuiește, fie cere ajutorul în mod direct, că e ceva legat și de o femeie și de un copil, un drum lung. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? Moartea, serviciile, conversația și ghinionul. Aici, ce nu știi tu, sunt niște discuții foarte puternice în legătură cu un sfârșit. E un sfârșit foarte puternic, e un sfârșit destul de complicat, posibil omul ăsta să aibă niște probleme aici, da? Fie de sănătate, fie probleme cu o femeie și să tot spere. Pe neașteptate, 10 de monede. Pe neașteptate, o atmosferă bună într-un cerc de prieteni, într-o adunare de oameni, poate chiar în relația cu familia ta și tot pe neașteptate văd aici și o legătură foarte puternică cu ideea de bani. Da? Deci poate o veste bună. Wow! Lumea și 4 de cupe. Frumos. Deci pe neașteptate, uite, o împlinire, o bucurie, un final karmic, un succes, doar că e 4 de cupe, adică ceva nu place, ceva nu convine, ceva nu e pe placul unei persoane. Și are legătură cu soarele, da? Cu acest om care ia o hotărâre. Patru de bâte, 6 de monede, 8 de bâte. Pe neașteptat. Deci un cadou pe care îl primești, o veste, un mesaj, o persoană care apare. Și avem aici așa pajul de cupe. Deci poate e ceva legat și de un copil sau de o persoană mai tânără, o invitație. Uite, e ca și cum dai la pace cu cineva. Pe neașteptat. Vești cu supărare, onoruri mari și hoțul. Poate cineva recunoaște ceva ce a făcut. Mai vreau un mesaj. Deci cineva care are niște gânduri foarte ciudate. Avem și fericire, dar și boală. Interesant. Nu știu, cineva care renunță sau cineva care are niște probleme aici. Într-o adunare de oameni undeva, posibil să apară niște vești destul de surprinzătoare, care sunt și cu vești bune și cu vești mai puțin bune. Avem doctorul și o femeie tânără, deci poate e cineva care are o problemă de sănătate. Ce o să te mire? 9 de monede, bani pe care îi primești. Sau o încredere mai mare în tine, o independență financiară. 9 de monede înseamnă și stabilitate materială. 9 de monede înseamnă și niște vești bune pe care le primești pe partea aceasta de bani. Hai să vedem ce o să te mire. 9 de monede, steaua, o legătură cu un vărsător. Eu cred aici că are legătură cu o nouă sursă de venit sau cu o speranță foarte mare privind sfera financiară, o bucurie mare pe care o ai legată de încrederea în tine, legată de o persoană nouă, poate legată de ideea de prietenie, cineva care crede foarte mult în tine. 9 de cupe, 5 de monede. Și uite aici, poate situația asta are legătură și cu un abandon, da? Sau cu un moment în care te simți singur, poate te simți abandonat. Are legătură cu munca, da? Deci surpriza are legătură cu o bucurie mare legată de muncă, legată de un proiect important.
Și e chiar atunci când te aștepți mai puțin sau e într-un moment de oboseală. Pentru că, uite, din nou avem soarele, o decizie de la nivel înalt, care se ia și care e foarte benefică pentru tine. Sau poate să fie și că tu devii mult mai cunoscut. Reuniune și melancolie. Cuiva, nu știu, poate este dor de tine. Cineva vrea să reia legătura cu tine, cineva vrea să reia un parteneriat cu tine. Dar ce mai văd eu aici? Avem bărbatul, surpriza, hoțul și falsitatea. Poate e ceva legat și de un adevăr pe care îl afli, legat de acest bărbat, care se pregătește de ceva anume, acționează într-un anumit mod. Consolare, bucurie și supărare sau suspine. Poate e ceva după care tu ai suspinat foarte mult și care se întâmplă atunci când te aștepți mai puțin. Deja văd eu că lucrurile astea cumva energetic sunt pornite în jurul tău. Posibil ca lucrurile să fie în mișcare, doar că încă nu ți s-a arătat, încă nu ți s-a spus. Și uite, e ceva legat și de un copil, de o călătorie, de un loc nou. Mai vreau un mesaj. A câștiga foarte mulți bani. Și avem un bărbat. Deci, e ca și cum ți se propune aici ceva absolut fantastic, legat de sfera financiară. Sau poate avea legătură cu ceva care îți aduce o mai mare încredere în tine. Avem o femeie bogată, un militar. Poate e vorba de un program sau poate e vorba de o vestă care, uite, poate să vină de la o instituție de stat. Dar e ceva legat și de o călătorie sau de o distanță. Hai să vedem ce zice oracolul acesta. Oracolul spune așa, despre intensitate. Intensitatea unei conexiuni adevărate include momente joase și momente înalte. Posibil să fie o perioadă în care tu treci prin niște momente cât de bucurie, cât de supărare, deci sus-jos. Poate chiar într-o relație. Apoi avem spiritualitate, călătoria ta spirituală începe acum. Și apoi avem tentație. Gândește-te cu atenție asupra acestei situații. Deci e și o tentație foarte mare care apare. Și avem atracție. Sufletele divine se atrag și transcend spiritualitate. Deci aici e vorba de ceva la nivel telepatic sau e vorba de ceva ce tu iubești, poate ca și activitate, da? Sau poate ca și idee. Pentru unii poate e și despre iubire fizică, știu eu, posibil și asta. Hai să vedem în încheiere ce zic frunzele de ceai. Frunzele de ceai spun așa despre luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni. Și avem aici fântâna, avem așa. Dorințele familiei devin adevărate. Și ceva ce familia ta își dorește sau e ceva ce situația pe care o ai îți dorește. Mă rog, situația pe care tu o ai, da, îți dorești ceva. Și avem scut. Totuși e nevoie să te aperi. Hai să vedem. Ce o să te mire? Ce spune acest oracol? Ce o să te mire? A venit luna ianuarie, cifra 1, zodia Vărsător, zodia Capricorn. Posibil ceva ce se întâmplă în această lună sau are legătură, repet, cu un nou început. Ceva total nou, ceva ce te îngheață. O dorință sinceră care este garantată. Avem avem ața și acul. O părere de rău. Uite, e și cineva înlăcrimat aici. Cineva are o părere de rău.
și cum, uite, îți zice că tu ai depășit ceva anume și apoi avem birou. Atenție la munca ta. Poate să fie și o propunere legată de muncă, doar că ți se spune să fii puțin atent sau atentă. Și avem un bărbat sincer a colabora sau a relaționa cu un bărbat cu părul blond, gri sau alb. Am întrebat totuși ce nu știi tu aici și mi-au ieșit mai multe cărți. Avem cutia, o să primești un cadou, o victorie avem aici și avem ceainicul, o prietenie sinceră cu cineva de același sex. Da? Poate să fie un cadou, o bucurie, ceva frumos ce ți se propune. Dar atenție și la cineva care se concentrează prea mult pe bani. Avem o femeie sinceră, a relaționa sau a comunica cu o femeie blondă, cu părul gri sau cu părul alb. Din nou, deci ideea aceasta de femeie. Poate e cineva aici care are pe de o parte gânduri bune, pe de altă parte e o persoană, uite, mai dură, mai ambițioasă, mai nervoasă. Poate e cineva, uite, care e nervos sau nervoasă în legătură cu o călătorie. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile, dar uite, am mai tras un mesaj și avem pasărea, zborul, noutăți care sunt pe drum. Deci urmează să primești aceste vești care spune așa că lucrurile nu vor fi mereu așa, o schimbare e pe drum. Și e despre o schimbare și despre un noroc, uite, foarte mare pe care îl poți avea în legătură cu cineva care încearcă să facă ceva împotriva ta. E o persoană arogantă aici, dar căreia nu-i merge. Uite, cineva care totuși va ieși din viața ta sau a finaliza o situație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc că îmi sunteți alături, vă iubesc, vă îmbrățișez și, ce să vă zic, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.